Salutare tuturor! Bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi o să mergem să dăm bombonele la copii, eu cu iubita mea. Și sper să nu se miște tare GoPro-ul ăsta, adică el se mișcă, dar a fost ideea iubitei mele. Acum na, să vedem ce o ieși. Am luat bombonele aici, nu știu dacă se văd. O să se vadă pe GoPro-ul ăsta. Mă lasă mă cu față? Să vedem prima victimă. Dă tu! Poftim! Dă mă că le dau și lor! Bună ziua! Vă îndulceți ziua! Nu dulcit, zahărul nu este bun. Dacă ar fi să catalogăm, nu rege. Serios? Dacă ar fi să catalogăm, zahărul ar fi o treabă numărul 1 în lume. Bună! Unde? Ah. Ia o bombonică! Să te îndulcesc! Plăcere! Ține-te! Bună! Poftim? Bravo, bate pumnul! Cu plăcere! Ce mai speria, băga mea și hai cum e, că ne descurcăm noi. Stați-o leagă! Ia! Hai că ai fost și ai făcut sport! Ia, să ai energie! Unde-i?
Poftim! Mulțumesc! Cu plăcere! Copilași, copilași! Am bomboane! Am acadele! Poftim! Hai că merge! Hai, mai dau un copil, mai dau un copil, mai dau un copil! Stai așa! Ia! Luați-o și pe aia! Mulțumesc! Să bem de celălalt!